Deputații Blocului Comuniștilor și Socialiștilor au blocat tribuna legislativului după ce în plen majoritatea parlamentară a examinat inițiativa legislativă care prevede sancțiuni aspre pentru dezinformare și răspândirea de falsuri de către furnizorii de servicii media. Și deputații Partidului Politic Șor s-au declarat împotriva proiectului. Ei califică documentul drept legea care impune cenzura. Totuși, proiectul de lege a fost votat în prima lectură de majoritatea parlamentară, care susține că inițiativa are scopul de a opri dezinformarea populației. Proiectul a fost prezentat de deputatul PAS Liliana Nicolaescu-Onofrei, care este și unul dintre autori. Documentul stabilește că dezinformarea sau răspândirea informațiilor ce afectează securitatea spațiului informațional public vor fi interzise. De asemenea, sunt prevăzute sancțiuni penale și contravenționale pentru neexecutarea dispozițiilor Comisiei pentru Situații Excepționale sau a hotărârilor Consiliului Suprem de Apărare. Noua lege propune definirea noțiunilor de spațiu informațional mediatic, spațiul informațional public, informație falsă, informație ce afectează securitatea spațiului informațional public și dezinformarea. De asemenea, proiectul presupune amenzi de până la 70.000 de lei pentru dezinformare și până la 100.000 de lei sau chiar retragerea dreptului de emisie pentru 3 zile pentru dezinformarea care afectează securitatea spațiului informațional al țării. Totodată este prevăzută suspendarea licenței pentru un termen cuprins între 6 și 12 luni, dacă încălcările sunt repetate. Totodată, site-urile care vor admite dezinformări și falsuri vor fi blocate de către Serviciul de Informații și Securitate, iar persoanele fizice și juridice care dețin pagini web vor fi obligate să plaseze informațiile de contact la un loc vizibil care ar permite identificarea lor. Este important ca fiecare să fie responsabil pentru informațiile pe care le face publice. Prin urmare, propunem și credem că este foarte important ca întotdeauna pe site-uri să fie vizibil cine este în spatele acestui site sau cine este proprietarul. Noile modificări la codul serviciilor media audiovizuale mai prevăd că furnizorii de servicii media audiovizuale nu vor difuza, iar distribuitorii de servicii media audiovizuale nu vor retransmite programe audiovizuale care au fost inițial produse în state care nu au ratificat Convenția Europeană privind televiziunea transfrontalieră. Excepții vor fi filmele artistice de scurt metraj și emisiunile de divertisment care nu au conținut militar, dar și programele audiovizuale care sunt produse în statele membre ale Uniunii Europene. În Statele Unite ale Americii și Canada, precum și în statele care au ratificat Convenția Europeană privind televiziunea transfrontalieră, astfel filmele cu conținut militar nu vor fi difuzate. În 1958, filmul produs de Mosfilm, Leteat Juravli, Zboară Cocorii, a luat premiul mare la festivalul de la Cannes. Spuneți-mi, vă rog, o astfel de operă se încadrează noțiunea de film cu conținut militar și dacă distribuitorii, radiodifuzorii vor fi în drept să-l includă în grila lor de emisie? Proiectul prevede explicit, da, și vizează produse, programe audiovizuale din țările care au ratificat Convenția Transfrontalieră. Deputații au avut întrebări și referitor la evenimentele sărbătorite în data de 9 mai. Se poate de abordat agresiunile istorice, regimurile dictatoriale din secolul 18-19, de sărbătorit ziua de 9 mai, sau asta deja înseamnă atentat la securitatea informațională a țării? Fiți pe pace, din 9 mai o sărbătoriți, tot o să fie în regulă. Opoziția a criticat dur inițiativa, acuzând guvernarea de cenzură și dictatură. Ei au cerut excluderea proiectului de pe ordinea de zi a ședinței, iar unii au afișat placate cu mesajul „Pornim vremurile bune, egal cu fals”. Fracțiunea Partidului Șor nici într-un caz nu va vota acest proiect de lege. În niciun caz nu este vorba despre protejarea securității informaționale, așa cum pretind autorii, ci de a institui cenzura pe rețelele de socializare și a depune pumnul în gura presii incomode și neloiale guvernării. Nu înțeleg categoric de ce vă trebuie dumneavoastră toată abracadabra aceasta. În secolul 21 eu am antenă Sputnik și eu privesc peste 1300 de canaluri, dacă doresc, dacă am timp. Toată chestia asta și se propune astăzi nu se contribuie la consolidarea societății.
Acest act aprobat astăzi vine să avertizeze că cine va difuza știri în care președinția sau guvernul sunt asociați cu incompetența și corupția, va fi suspectat de propagandă ostilă valorilor democratice. E citat din proiect. Este foarte grav când guvernarea pune presa critică și jurnaliștii de opoziție la categoria fake news. S-au făcut multe afirmații, întrebări, deci chestii care total nu corespund adevărului. Ceea ce noi trebuie să ținem minte este care este în general scopul acest proiect și scopul este să oprească dezinformare care pune în pericol sănătatea oamenilor și securitatea statului. Pentru că din cauza, de exemplu, dezinformării, oamenii nu au refuzat să se vaccineze. Proiectul a fost examinat timp de aproape 3 ore, iar ulterior socialiștii au blocat tribuna Parlamentului. PAS a propus să fie luată o pauză, iar blocul comuniștilor și socialiștilor a declarat că părăsește ședința în semn de protest față de proiectul dezbătut. Ulterior, proiectul de lege a fost votat în prima lectură cu 56 de voturi ale deputaților majorității parlamentare. Pe contul său de Telegram, deputatul Radu Marian a scris că proiectul va fi consultat pe larg în următoarele săptămâni și toate propunerile și obiecțiile vor fi discutate înainte de a doua lectură.